Azi la pescuit am prins un șlap lipchit și când mă uit în el dic cerbu. Și-am vrut să-l suretesc, pe plită să-l prăjesc, dar la cerbii s-o sculat Pulenciu. Ionci, adă mincea cu fut pe mătă, că ești conci, și aruncă-ți în futaiul meu în bocancii, că putea căcat. Ionci, te frec în curmă, fraiere, mânca-mi-ai pula, te pun să faci la bala căcat cu căciula, căcața și clavicula.